Deci te-a dezamăgit Mercedes-ul, te-a dezamăgit Volkswagen-ul, de Tesla nici nu se mai pune problema, hai să luăm măgarul. Nu sau cum? Noi aici pe internet suntem un pic temători de toți ăștia care vor să vină să ne reglementeze. Noi ne-am obișnuit că aici putem face orice. Nu vrea nimeni să vă reglementeze. Noi, de fapt, trebuie să rămânem prieteni. Reglementatorii și cei de pe online trebuie să rămânem prieteni, pentru că aici nu este vorba despre voi, cei din online care sunt aproape de finalul vacanței. Când ajungem și discutăm despre ce înseamnă conținutul ilegal, o să ne dăm seama cu toții că nici nu ne-am propus, sau cei mai mulți nu ne-am propus, sau nu v-ați propus să aveți astfel de abordări. Niciodată nu vei găsi rezolvarea problemei tale de sănătate pe Facebook. Niciodată. Știu. Deci nu mă lua cu creme. Nu. După. Sau cu tratamentele de... Nu. Ginkgo biloba? Deci te duci la medic. Una dintre chestiile care sperie pe români este că vor ăștia să ne facă homosexual sau părinte 1, părinte 2. Și eu când am fost prima oară în Germania... Nu vă sperați, nu închideți ușa, că s-ar putea să ne tragă curentul. Nu, să vină unul să ne facă homosexual. Pe amândoi. Să ne oblige. Cum îți imaginezi chestia asta? Că de asta fac mișto. Cum să vină cineva să te oblige să fii homosexual? Explică-mi, te părinte rog. 1, părinte 2. Nu o să-ți mai dea voie să zici că e femeie și bărbat, o să fie doar părinte 1, părinte 2. Nu poți să interzici. A mai existat această teză, hai să închidem TikTok-ul. Și în acest moment sunt cel puțin alte 25 de platforme pe care le putem downloada din App Store și din Google Play, care sunt identice TikTok, care sunt funcționale, au poate câteva zeci de mii de utilizatori și așteaptă să se mute de pe TikTok pe aceea. Și ce ai rezolvat? Am închis TikTok, se deschide mâine pârpoc. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, iar astăzi avem o ediție un pic mai specială, așa, pentru că avem o discuție întreagă pe internet despre poliția internetului mai nou. În sfârșit vine poliția internetului peste noi sau nu? Suntem aici împreună cu, nu o să vă vină să credeți, chiar șeful CNA. Bine ați venit, domnule Jucan. Bună seara! Bună seara! Bună ziua! Suntem pe internet. Bună ziua și... Suntem așa. Nu am chipiul cu mine. Domnul Jucan m-a rugat să zic Valentin înainte să începem înregistrarea, așa că o să îi spun pe numele mic. Mulțumesc foarte mult. Cu mare plăcere. Știu că ai făcut un efort să vii astăzi aici. Acum nu știu dacă o să rămânem buni prieteni după discuția de astăzi, pentru că noi aici pe internet suntem un pic temători de toți ăștia care vor să vină să ne reglementeze. Noi ne-am obișnuit că aici putem face orice. Putem spune orice, doar că am impresia că se cam termină vacanța. E adevărat? Nu vrea nimeni să vă reglementeze. Noi, de fapt, trebuie să rămânem prieteni, să rămânem noi doi prieteni și să rămânem reglementatorii și cei de pe online trebuie să rămânem prieteni, pentru că aici nu este vorba despre voi, cei din online care sunt aproape de finalul vacanței. Când ajungem și discutăm despre ce înseamnă conținutul ilegal, o să ne dăm seama cu toții că nici nu ne-am propus, sau cei mai mulți nu ne-am propus, sau nu v-ați propus să aveți astfel de abordări. Unii ca mine nu prea au de ales. Dacă urc ceva nasol pe YouTube, YouTube mi blochează înainte să-i dau publish. Sunt multe momente în care scapă, pentru că sunt foarte multe upload-uri și nu numai din partea celor care sunt creatori, fiindcă tu știi foarte bine și ai explicat de atâtea ori că regulile sunt diferite pentru creatori. Cele mai multe situații nasoale, hai să spunem așa, să vorbim liber, cele mai multe astfel de situații nu se găsesc atunci când discutăm despre creatori, ci despre persoane fizice, simple persoane care urcă conținut. Și atunci, de exemplu, când discutăm despre pornografie infantilă, nu e vorba de vacanța despre care discutam mai înainte. Niciun caz. Da? Dar se mai poate așa ceva? De cum să mai nu? Există? Da, există și există și vânzare de droguri, la fel de simplu pe Dar asta de obicei se întâmplă pe canale de Telegram, în tot felul de chat-uri de pe Insta, am mai auzit. Unde mai sunt, din astea? Că tu mai știi. Reddit. Adică sunt niște chestii genul ăsta. Pe mine mă preocupă înainte de orice să-i lămuresc pe confrații mei creatori, ca să zic așa, de pe internet, dacă vine sau nu cine au după noi. Vine ce ne au după niște subiecte, nu după niște oameni. Atunci când discutăm despre instigare la violență și mergem pe principiu ce este ilegal în offline, e ilegal și ce este ilegal pe stradă, hai să spunem așa, e ilegal și în online, pentru că vorbim despre spații publice, discutăm despre niște principii și despre niște valori de care vrem să ne protejăm. Deci atunci când ne protejăm închizând ușa acasă, pentru că nu vreau să-mi intre niște hoți, la fel din spațiu public în intimitatea mea, la fel din spațiu public din online în zona mea de confort,
există niște reguli care nu sunt ale CNA-ului, mare atenție, deci această poliție despre care vorbeam, Big Brother sau 1984, nu se sau Ministerul Adevărului, am mai auzit eu? Nu. Ministerul Adevărului este folosit de cei care într-adevăr și-l imaginează și cei care folosesc această marotă cred că sunt cei care ar putea să-l deseneze cel mai bine. Okay. Eu ca autoritate nu știu dacă aș ști să-l desenez, pentru că funcționează în niște parametri foarte clari. Acești parametri sunt europeni. CNA există în toate țările membre din Uniunea Europeană, nu o să vă vină să credeți. Iar directiva care implementează acest set de reglementări este o directivă europeană pe care toate parlamentele naționale le-au negociat și le-au acceptat, inclusiv statul român. Okay. Deci discutăm de un set de valori. 2025, când m-am apucat de televiziune, exista deja CNA, știam cu toții de ce e acolo, doar că în 2025 renegociem fiecare instituție. Și suntem în punctul în care trebuie să explicăm de ce avem nevoie de CNA, la ce ne trebuie, dacă e bună, dacă e Ministerul Adevărului sau dacă e Poliția Internetului, pentru că în 2025 aflăm că ne-a spus Ancomul. Toată lumea crede că Ancomul ar să fie Ministerul Adevărului sau să dea jos conținut sau să închidă site-urile, când de fapt dacă îi întrebi pe cei de la Ancom, că i-am întrebat. Zice, treaba mea este doar să mă asigur că funcționează infrastructura și instituțiile care au responsabilitatea, exact cum ai zis, pe offline, au responsabilitate și pe online. Exact despre asta discutăm și CNA nu se va transforma niciodată într-un astfel de cenzor, pentru că ordinul de eliminare, adică acel document în care noi constatăm că este un conținut ilegal care trebuie eliminat de pe platformă, el nu este un ordin imperativ, iar platforma nu poate să facă nimic atunci când vede că este vorba de un abuz. Noi trimitem către platformă, arătăm și justificăm legea care prevede că acel conținut este ilegal, în același timp noi notificăm Comisia Europeană. Deci dacă ne întoarcem la ideea nu aceea despre violență și despre instigarea la violență, ci despre principiul democrației, libertatea de exprimare. Dacă ne gândim la acest element, poate CNA să dea un astfel de ordin care este împotriva libertății de exprimare? Nu. Poate CNA să abuzeze de un astfel de ordin și să cenzureze opinia politică despre care discutăm? Nu poate, pentru că sunt mult prea mulți ochi. Iar mecanismul, și dacă CNA ar vrea să abuzeze, mecanismul nu permite așa ceva. Pur și simplu pentru că el a fost gândit într-un așa mod încât să fie mai mulți privitori atunci când noi luăm o decizie. Atât la nivelul momentului în care luăm decizia, cât și ulterior. Platforma în orice moment poate să respingă. Poate să ceară niște clarificări. Deja îi băgăm în ceață, pentru că cei mai mulți oameni vor un răspuns simplu la chestia asta. Creatori sau pur și simplu oameni care vor să posteze lucruri pe internet, vor să înțeleagă. O să stea CNA-ul geană pe mine? N-avem cum să stăm geană pe voi, pentru că asta ar însemna ca eu să pot să am un canal de privire către tot ceea ce înseamnă internet, ceea ce este imposibil. Și atunci ce o să faceți? Și atunci noi reacționăm la public. Deci trebuie să vină sesizări. Exact. Toate autoritățile reacționează la public. Pentru că nu avem acea gaură a chei pe platforme, pot să urmăresc canalul tău. Este unul. În schimb, acel conținut nociv cel mai des îl întâlnim în oceanul la internetului. Periferie. Exact, la periferie sau în oceanul internetului. Toate platformele și toate formele acestea de conținut. Nu pe un creator anume care știe că are niște obligații și știe că are un alt sistem de monitorizare al platformei. Deci, cu cât publicul este mai bine educat și mai bine informat de către Consiliul Național Audiovizualului și nu numai, cu atât publicul va fi capabil să ne trimită sesizări. Și îi rugăm pe cei de la CNA, rugăm publicul să sesizeze pe cei de la CNA, pe noi, pentru că în ultimele săptămâni ne-am dezvoltat o capacitate foarte rapidă de a reacționa. Chiar astăzi am dat un ordin de eliminare într-o oră. Deci într-o oră de la momentul la care a venit sesizarea, într-o oră noi am avut redactat ordinul și transmis către platforme. Înregistrăm pe 5 martie. Poți să-mi zici exact despre ce a fost vorba? Da. E vorba despre, pot să spun platforma? Orice. Este vorba despre platforma TikTok și era un ordin legat de promovarea unui conținut legionar fascist. Da, a fost. Okay. Și ne-a fost sesizat, iar noi într-o oră am întocmit raportul de monitorizare. Cred că puteam face și mai repede, numai că eram în timpul unei alte ședințe. Dar cred că îl putea să scrieți cu ChatGPT dacă are nevoie. O să o facem. O să o facem nu cu ChatGPT, nu o să vă vină să cu credeți. Grok. Deci toată lumea își imaginează și știe CNA-ul acela. Să știți că CNA începe să fie CNA pe bune, hashtag
CNA pe bune, pentru că suntem pe cale de a semna cea mai mare investiție pe fonduri europene, 20 de milioane de euro, care ne va da posibilitatea să reacționăm mult mai repede. Dar știți ce înseamnă mult mai repede? Mult mai repede înseamnă și mult mai transparent. Adică? Pentru că în momentul în care avem, să zicem, 1000 de sesizări, noi am avut situații în care am avut 1000 de sesizări într-o zi doar pe televiziuni. În momentul în care tu ai un soft care folosește inteligența artificială și ți le gestionează, ți le citește și ți le pune în față foarte repede, ți le pune pe toate în față. Nu le pune doar pe unele pe care tu ai vrea să le vezi sau n-ai vrea să le vezi. Ba mai mult, această investiție în tehnologizare ne dă posibilitatea să ne uităm pe un cadru mult mai larg, atât în televiziuni și radiouri, cât și în spectrul online. Deci să avem o capacitate de a analiza mult mai corectă, nu nișată, care poate să fie foarte clar părtinitoare. Deci cu cât noi primim ca membri ai Consiliului informații mult mai rapid, sintetice, dar mult mai vaste ca și zone de aplicabilitate a jurisprudenței, cu atât noi putem să spunem da, este un subiect grav și trebuie eliminat. Mie, de exemplu, astăzi, să zicem, mi se pare, nu știu, m-am trezit și mi se pare un anumit subiect că, vai, este groaznic de grav. Dar s-ar putea să nu fie deloc așa, s-ar putea să fie o impresie a mea. Iar acest subiectivism este cel care trebuie evitat, punând membrilor în față cât mai multe informații și precise și clare, astfel încât subiectivismul, emoția de moment să nu afecteze decizia și prin urmare să nu ajungi să dai o decizie de acest tip în mod abuziv. Cum a ajuns sesizarea aia la CNA despre un clip pe TikTok și cum ați ajuns să răspundeți într-o oră la ea? www.cna.ro. Dacă intrați chiar pe prima pagină, este formularul de petiții platforme internet. Și acolo este foarte simplu, îți dai datele. Datele nu sunt cele cu caracter personal, deci oricine poate să intre și nu este obligat să dea date de buletin sau așa mai departe, astfel încât să fie teamă. Okay. Nici vorbă, nu condiționăm așa ceva. Asterisc. Aveți un mecanism de protecție antispam atunci? Pentru că s-ar putea să primiți niște fladuri. Nu, avem. Ok. Avem. Ni s-a întâmplat pe o altă adresă, pe un alt formular, dar avem pe formularele acestea, nu putem fi blocați. Intri, dai link-ul, prin screen dacă poți, dacă ești dispus să contribui și să ne dai niște explicații mai clare, după care el este văzut automat de colegii de la Direcția de Monitorizare și ajung la noi implicit, membrii Consiliului, pentru că trebuie să existe un fel de filtru, este sau nu este urgent. Poate să fie o sesizare pe platformă, dar să fie ori să nu se susțină sesizarea respectivă, ori să fie ceva care poate să aștepte până săptămâna viitoare. Dar când discutăm despre elemente de conținut ilegal de acest tip, așa cum spuneam... De ce este ilegal să promovezi fascismul în România? E suficient să deschidem codul penal, pentru că există legi în codul penal, există legi, atât codul penal cât și legi speciale care interzic foarte clar promovarea regimilor totalitare, fasciste și a regimurilor care sunt declarate ca fiind ilegale. Asta până când vom rescrie istoria. Păi să sperăm că nu o rescriem. Aici este misiunea Ministerului Educației și a profesorilor. Acum parafrazam niște chestii pe care le-am auzit, plus că ar mai fi și problema asta legată de faptul că atunci când vezi ceva pe internet, celălalt poate să zic oricând, păi da, am și eu dreptul la opinie. Așa este, la fel și prostia este gratis. E gratis și este constituțională. Păi și atunci dacă n-am dreptul să fiu prost și să zic că fascismul mi se pare interesant? Ba da, dar îți strici întâlnirea. Îți strici... Asta e stric o întâlnire, dar încalc legea? Păi nu. Trebuie să te informezi. Acum, este o foarte mare confuzie și a fost făcută în mod voit. Dacă eu spun acum, eu cred că Hitler nu știu ce și spun doar eu cred că, asta nu este opinie. Această împachetare semantică nu înseamnă că eu exprim o opinie. Trebuie și noi tot mai mult dorim să facem acest lucru, să explicăm românilor care este diferența între opinie și afirmație. Opinia este ceva intim, este ceva ce nu poate fi verificat. Îmi place apa rece. Nu o să poți niciodată să verifici acest lucru. Este o opinie. Dar în momentul în care spun că apa aceasta este infectată, nu este suficient să se transforme în opinie, eu cred că apa este, ci ea conține afirmația în sine, este infectată și pot să verific. Deci
atunci când avem de a face cu o afirmație, știm că o putem verifica. Matematic, fizic, oricum, o putem verifica. Aceea este o afirmație și aceea este ceea ce atrage răspunderea. Degeaba spun eu cred că Hitler a fost nu știu cum, a fost bun, rău sau... Nu, avem fapte verificabile și pe care trebuie să le respectăm ca atare. Revenim la IGDLCC îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Bine, atunci pot să spun, eu cred că, puncte, lider istoric, documentat ca fiind așa dictator, a avut și părți bune? Da, dar părți bune sau părți rele, asta nu înseamnă că îi scuză regimul și că dacă spun eu cred că a avut și părți bune, brusc se pune o paranteză la lege. Nu se pune o paranteză la lege. E foarte important de explicat lucrul ăsta. Regimul fascist promovarea lui este ilegală. Dar și comentarea lui? Putem să comentăm, dar hai să comentăm corect. Și hai să comentăm ce înseamnă complet. Corect? Aici e nuanța, pentru că complet. Pe internet, foarte mulți dintre colegii mei... Iartă-mă, hai să venim un pic mai aproape aici în țară, așa, la comunism. Ok. Același lucru. Perfect. Ceaușescu a făcut și lucruri bune. Ok. Am voie să zic asta pe internet? Da, ai voie să zici asta pe internet, dar dacă ai în studio pe cineva care spune asta, obligatoriu trebuie pus lângă și ce n-a făcut bine. Pentru că de ce aceste regimuri au devenit criminale? Pentru că în cea mai mare proporție a activităților, de fapt, au făcut rău. De aceea sunt considerate regimuri criminale. Ele sunt considerate regimuri criminale pentru că asta au făcut în majoritatea existenței lor, nu pentru că din când în când au făcut și ceva bine. Au construit, tot aud, domne, au construit fabrici. Așa, au construit fabrici. Perfect, hai să luăm datele, să vedem care era adevăratul export al României, către care țări de mâna a treia era, dacă exista competitivitate, dacă exista calitate. Că așa, dacă spun s-au construit fabrici și uzine, s-au construit, dar este adevărul complet? Au făcut lucruri, Ceaușescu a făcut și lucruri bune. Probabil. Poate că găsim 2-3. Dar în majoritatea perioadei cât noi am avut cred că comunism mai în țară... mult de 2-3. Dar uite, sunt mulți care o să spună, păi da, dar nu o să mai facă nimeni ce a făcut. Uite-te la Palatul Parlamentului. Este inutil. Este o construcție inutilă. Am lucrat acolo, vin de acolo, este o construcție... Realmente este o construcție inutilă. Este o construcție abjectă din punct de vedere arhitectural și a utilizării spațiilor de acolo. Este inutilă. Costurile sunt incredibil de mari pe care noi le plătim acum, dar când trecem pe acolo ne uităm la Palatul Parlamentului și stăm ca niște buhe și spunem, vai cât de mare este. Dar atât, el este doar mare. Este o reprezentare canalul Dunăre, Marea Neagră sau drumuri și poduri, blocuri, chestii. Adică... Dar câți oameni au murit? Exact. Perfect. Câți oameni au murit să se facă canalul Dunăre, Marea Neagră? Asta nu mai spunem. Asta nu mai spunem. Și câți oameni au fost arestați politic și duși pentru ca canalul Dunăre, Marea Neagră să fie construit. Deci acestea sunt elementele care trebuie spuse. Și câte biserici s-au nivelat pentru a apărea acea Casa a Poporului. Exact. Dar atunci când intri într-o astfel de discuție, este ușor să te duci în stânga sau în dreapta. Pe mine ce mă interesează în toată povestea asta este, noi avem o dezbatere și suntem bine intenționați. Dar sunt foarte mulți actori, să le zicem așa, dacă putem să zicem puțin forțat creatori, care vor face acest whataboutism, cum îi zicem noi pe internet. Adică, da, dar a avut și părți bune. Da, dar. Adică avem... de ce anulăm această bucată din istorie, care este parte din istoria noastră? Sau uite, am avut lideri care au făcut chestii și avem acest cum îi spunem, relativism. Dar evit să vorbesc în denumiri astea științifice. Încerc să explic pentru cei care se uită la noi că dacă ai de gând să vorbești pe internet despre lucrurile astea, în ce condiții o să vină sau nu ce ne au după tine? Noi aici avem o dezbatere. Repet, ar trebui să ne uităm din nou la conținutul ilegal despre care vorbesc, incitare la ură. Deci plecăm de la asta, în primul rând, ce e penal.
Bineînțeles, incitare la ură. Ce înseamnă incitare la ură? Faci un pic de educație de bază pentru creatori? Da, nu vreau să-ți tai canalul după aceea, că sigur o să fie sesizat fix pe episodul ăsta dacă... Asta ar fi cel mai fain. Știi exact, a venit CNA-ul după care s-a autosizat după ce a ieșit pe ușă. Conform legii. Conform legii, da. Dar incitare la ură trebuie să fie o incitare în sensul explicit de a îndemna și chiar de a sugera până la îndemnul propriu-zis împotriva unor categorii sociale sau orientări sexuale sau minorități și așa mai departe. Instigare la ură și punerea în paralel sau în balanță, mai bine zis, a faptului că unii nu merită ceva. E doar un exemplu, da? O incitare la ură și atunci creezi un sentiment de ură împotriva cuiva sau împotriva unora. Poți să dăm un exemplu, da? Moarte ălora sau afară cu ea din țară. Exact. Am avut temele acestea. Afară cu frații noștri din Transilvania, afară cu ei din țară. Da, este incitare la ură, clar. Deci incitare la violență. Nu doar că îi scoatem din țară. Îi și ajutăm. Și acum venim și luăm oferta de la Lidl. Dacă e săptămâna germană, punem mâna și pe coasă. Este incitare la violență. Adică promoție săptămâna asta la foarfecă. Este incitare la violență pentru că nu doar incit la ură, dar vin și pun după aceea și o fac în mod explicit spunând că dacă nu ies ei de bunăvoie, s-ar putea să acționez eu. Și aici nu discutăm despre o incitare la ură împotriva unei persoane, ci inclusiv împotriva instituțiilor statului care sunt chemate să vegheze la respectarea legii. Avem acțiuni de terorism care sunt foarte clare. Aici este un regulament totuși puțin separat, dar există și acest foarte clar conținut ilegal. Discutăm despre pornografie infantilă, discutăm despre instigare. Uite, un element foarte important, dezinformarea care, nu la modul unei dezinformări scăpate într-o discuție, ci dezinformarea care are ca scop afectarea ordinii constituționale. De exemplu, vine cineva și anunță într-o filmare că președintele României tocmai a semnat ordinul de... încorporare. Nu ordinul, da, am avut asta. Mobilizarea și a declarat război Ucrainei. Da? Deci, iar pentru asta noi trebuie să ieșim în stradă, trebuie să luăm guvernul pe sus și să răsturnăm guvernul. Este 100% încadrat aici. Sau poate să fie un alt exemplu care, da, cred că n-ar trebui să-l dau fiindcă suntem prea în zona alegerilor prezidențiale. Ceea ce am spus mai înainte este cât se poate de corect. Acesta este conținutul ilegal despre care discutăm și doar acesta este conținutul care poate fi eliminat și trebuie să fie eliminat de pe platforme. Nu discutăm despre opinii. L-a dat jos TikTok-ul? Asta e o întrebare, pentru că din câte aud eu, și am auzit, pe exemplu, inclusiv pe un reprezentant al Autorității Electorale Permanente, care monitorizează platformele pentru publicitate electorală. Breaking news. Conținut eliminat în 40 de minute de la momentul la care noi l-am dat. Ăsta e un record. Exact ce v-am să zic. Deci noi am dat ordinul de eliminare, noi am dat ordinul de eliminare într-o oră și TikTok a eliminat în 40 de minute. După ce a primit de la CNA? Da, deci de la momentul la care noi am dat ordinul, conținut eliminat în 40 de minute. Am primit mesajul la 5 și 11. Foarte tare. Deci funcționează. Eu vreau să... A început să funcționeze. A început să funcționeze. Pentru că în 2024, din ce aud eu, a zis cineva cu subiect și predicat din Autoritatea Electorală Permanentă, sesizări trimise clar pentru publicitate electorală nemarcată la TikTok au fost date jos după 10 zile. Așa este. Așa este. Deci, în sfârșit, la TikTok se mișcă ceva. Da. Doamne ajută. Așa este. Deci, cam asta este lanțul, da? Dacă aveți nelămuriri așadar, dacă ce aveți de gând să spuneți încalcă cumva codul penal, la asta se întâmplă foarte repede. Și de unde știu oamenii care ne ascultă dacă încalcă codul penal sau nu? Pe cred că înainte să spui chestii extraordinare, ar trebui să îți iei măsuri extraordinare. E ca la judecată. Vrei să faci acuzații extraordinare, trebuie să ai dovezi extraordinare. Dar oamenii care ne ascultă se bazează pe instituțiile statului, ca cea pe care o reprezint. Da. Oamenii n-au vreme, oamenii sunt ocupați cu munca de zi cu zi. Ei n-au timp să se gândească ce face CNA-ul, ce face AEP-ul, ce face nu știu cine, ce face... Ok, și atunci cum facem? Hai să-i rugăm
hai să-i rugăm să-și pună, atunci când deschid de dimineață platforma, oricare ar fi, de preferat după ce s-au spălat pe dinți. Ok. Unii dintre noi verifică telefonul după ce au deschis ochii, ceea ce e nasol pentru neuroni. Mai departe. Ok. Doamne, deci mă provoci dar în fine. Pentru că nu gândim, facem chestia asta, suntem pe pilot automat. Ideea este, hai să ne întrebăm, oare e așa? Deci, vezi o știre, vezi pe orice. Un lucru foarte clar, Facebook, Instagram, toate astea nu sunt surse de informare. Nu sunt surse de informare, nu este un ziar. Facebook nu este ziar. Că tu vezi din când în când acolo că îți mai apare New York Times, CNN, dacă tu i-ai dat follow la chestia, asta este altceva, dar platformele sociale sunt pentru a socializa, pentru a fi între noi, a bârfi. Da? Nu este sursă de informare, asta este greșeala fundamentală, pentru că oamenii au început să se seteze și să existe în funcție de platforme, ceea ce este o nebunie totală. Și atunci ceea ce încercăm și o vom face mult mai clar și mai vizibil este să transmitem românilor ceea ce exact fac și alte autorități din Europa. Oameni buni, întrebați-vă, oare este așa? Oare e așa? Văd un lucru. De atâtea ori tu ai prezentat niște gadgeturi și știi că povesteam și oamenii te urmăresc tocmai pentru a vedea o diversitate, pentru a obține niște informații și a lua o decizie în legătură cu un dispozitiv, da? Oare de ce nu facem același lucru și atunci când vine vorba despre decizia care mi afectează ziua de mâine sau familia sau viitorul sau bugetul meu afectat de bugetul național? Poate chiar democrația din această țară pentru care am luptat ca niște disperați? De ce nu ne gândim la elementele astea? Oare este așa? Oare chiar există tuneluri pe sub Bucegi? Uite, ăsta este un exemplu care, cum spuneam mai înainte, până la tunelurile pe sub Bucegi. Da, poate să strice o întâlnire foarte mișto. Deci pe bune, oameni buni, deci vine un tânăr, știi, și e pentru prima dată, au intrat pe Tinder, așa se așează, iau un vin, habar n-are el de vin și de asta, da. Lacrima lui Ovidiu, am auzit că merge. Cum? Nu. Ia eticheta și spune vin cu gust Pluta, nu știu cum, scoarță așa mai departe, îl gustă așa mai departe și începe ăsta și vorbește despre tunelurile de sub Bucegi. Păi fata aia de acolo, în următoarele 10 minute a plecat. Înainte să cași gura și să-ți strici mai ales acum de dragobete, nu mai bine te gândești, bine, s-ar putea să existe surpriza ca în fața lui să fie o tipă care să spună că nu există așa ceva, pentru că pământul e plat. Dar sunt șanse mari însă ca ăia doi să fie investiți și la Nordis. Pentru că nu scapă nimeni. Nu vorbim doar de cei care cred în tunelurile dacice sau pământul plat. Sunt și oameni inclusiv cu educație, cu facultăți, care și-au băgat banii în niște chestii despre care nu s-au documentat destul. Și da, dacă funcționează în România, ar să funcționeze legal. Aceea este o înșelătorie sofisticată. Este sofisticată, dar... Însă în momentul în care vezi un carton cu cal din pâine și tu scrii de desubt, fai, ce tare, Doamne ajută, nu, stai puțin. Du-te și ia-ți la Nordis atunci. Bunica a făcut acest cal frumos și nimeni nu apreciază. Exact. Da, eu vorbesc despre cei care au investit în 2024 la Nordis, pentru că erau știri clare și tot felul de oameni care se plângeau în legătură cu asta. Adică să mai investești într-o chestie cu atât de multe semne de întrebare, iarăși, eu mă duc la extrema cealaltă. Nu este ferit nimeni de păcăleală, dezinformare sau... Avem și disinformation și avem și misinformation, nu? Și malinformation. Mai avem una acum? Mal. Astea sunt întotdeauna. Și malinformation? Da. Ce e asta? Da, malinformation noi nu prea l-am tradus, nu pentru că n-am vrut, ci pentru că din punct de vedere a definițiilor românești pentru dezinformare și pentru disinformation și misinformation, noi cam le-am inclus, acest malinformation, care are o cu totul altă intenție și are o altă componentă. Ok. Acum trebuie să pun un asterisc, nu vreau să-mi furi pe nimeni. Sunt mulți oameni care și-au pierdut economiile la Nordis. Așa e, da. Nu dau vina pe victimă. Nu, corect. Nu dau vina pe victimă. Spun doar că înainte să-ți pui economiile în orice chestie,
trebuie să-ți faci un due diligence, nu? Să verifici cât poți de bine. Și mă întorc la ce spuneai, inclusiv pe partea de știri. Da, într-adevăr, suntem mult mai dispuși să vedem 14 review-uri în medie de gadget înainte să-l cumpărăm, dar luăm de cele mai multe ori știrile așa cum vin. Pentru că ni se pare că dacă a zis-o ăla și a mai preluat-o ăla și a dat un share, începe să aibă un miros de credibilitate. Și mai ales dacă sună bine, nu trebuie să fie neapărat adevărat. Dacă îmi place cum sună, s-ar putea să o mușc. Aici mai este un adevăr care trebuie spus. Românii sunt deja, nu spun eu ca și când am descoperit apa, dar românii sunt teribil de dezamăgiți de modul în care comunică instituțiile, adică nu comunică. Dacă trebuie să explici românilor de 1000 de ori de ce este nociv ceva, trebuie să faci de 10.000 de ori. Și dacă este totuși să ne gândim, hai să facem un exercițiu împreună, să ne gândim cât costă o zi de democrație, care este costul unei zi, cât ar costa dacă ar fi să punem pe hârtie democrația noastră asta la 30 ceva de ani, cât ar costa? Ar fi o sumă care ne-ar șoca, dar ar fi o sumă care ne-ar da reperul costurilor pe care noi ar trebui să le băgăm în protecția democrației. Asta înseamnă educație, școală, prevenție. Nu este deloc. Noi acum ca autorități funcționăm în stil pompieristic. Încercăm să prevenim un foc, îl vedem, iese fum, un incendiu a fost stins, aproape că ne este clar că s-ar putea, deci suntem în continuu cu casca dar societatea are nevoie să-și creeze anticorpi. Iar rolul statului român nu este acela de a fi Big Brother și de a acționa în continuu punitiv, ci tocmai de a ajuta societatea să aibă anticorpi. Aceea este o societate normală și puternică în care dezinformările astea, valul acesta de dezinformări este lăsat undeva deoparte pentru că totuși ai un nivel de educație destul de ridicat. Gândiți-vă că francezii fac educație media din 1980. Nici nu se gândea cineva la zona de internet și îi fac educație media. Nici nu mă gândesc la țările nordice, care au cu totul o altă structură decât noi. Adică? Dar vorbim despre francezi, care suntem un popor latin, suntem francofon. Fiecare zonă a Europei este influențată de istorie și chiar de zona în care se află. Popoarele nordice sunt mult mai riguroase pentru că selecția naturală a fost acolo de așa natură încât să-i împingă la astfel de comportamente de selecție și de rigoare. Zi-o mai pe șleau. De ce sunt nordicii atât de preocupați de comunicare și de media și noi nu avem cursuri de așa ceva în școli? Păi un exemplu a modului în care văd ei societatea este că dacă rămâi peste program la muncă, nu ești bine văzut deloc. Deci acolo nu este că a rămas peste program și lucrează în plus. Nu. Ministerul Muncii în Finlanda, acesta este cazul din Finlanda, Ministerul Muncii nu apreciază aceste excese pentru că ei se gândesc ce se întâmplă după cu familia ta. Tu rămâi mai mult la muncă, îți neglijezi familia, neglijezi timpul petrecut cu familia, începi să ai neplăceri acasă, te culci probabil mai târziu, iar a doua zi vii obosit și nu dai randamentul care trebuie. Okay. Aceasta este logica și atunci este important să ofere toate condițiile pentru ca tu să ai un randament foarte bun în intervalul orar alocat muncii. Dar acestea sunt comportamente care vin din urmă, vin ca un reflex, ca o oglindire, ca o reflexie a istoricului națiunii respective. Noi dacă ne uităm în Constituție spune, la un moment dat vorbește și spune în spiritul democrației românești. Spiritul democrației românești sugerează că noi am avut cândva o lungă democrație. Și noi nu am avut cândva o lungă democrație. Noi acum ne consolidăm democrația, deci acum noi suntem în fața momentului în care ne creăm acești anticorpi. Și anticorpii aceștia nu sunt pentru alegerile următoare, sunt pentru generațiile următoare. Deci investiția trebuie să fie pe măsură. Niciodată un cost în educație nu va fi prea mare. Niciodată. Și mă gândesc la ceea ce spunea anul trecut domnul profesor Daniel David, care acum este ministrul educației, și spunea, ce țară e asta care are recunoscută în lista de profesii numerolog și astrolog. Sunt perfect în același sentiment cu domnul ministru și spun ce țară este asta care se luptă acum cu dezinformarea și care are aceste profesii, dar nu are profesia de profesor de educație media.
Adică exact materia care ar trebui să fie predată în școli, educație media însemnând nu cum se scrie o știre și ce facem cu o informație. Asta înseamnă educație media. Ce fac cu o informație? Exact asta noi nu o predăm în școli. Noi nu spunem oameni, pentru că învățăm cu toții la locul de muncă. Românii petrec cel puțin jumătate de normă în fața unui ecran. Unii dintre ei o normă întreagă. Putem fi de acord? Știm așa asta. Eu, ultima oară când mi-am făcut cercetarea pentru licența mea la facultate, pe televiziune, erau între 3 și 4 ore pe zi. La device-uri, la social media, cu toate chestiile, media se duce deja spre 8. Deci fiecare, pe medie, românii petrec o jumătate de normă sau o normă întreagă în fața unui ecran și cred eu deja după un an, doi, au o facultate în ecrane. Păi ăsta este motivul, această educație la locul de muncă, ăsta este motivul și pentru care, în funcție de subiectul zilei, suntem istorici, mâine suntem avocați, poi mâine suntem ingineri. Păi și e greșit. Da, e greșit, pentru că este foarte important să știi că nu ai expertiză într-un domeniu. E important să știi că nu știi. Da, e important să știi că nu știi, pentru că ăla este momentul în care tu te apuci și scrii pe platformă, trebuie să-ți asumi. S-a întâmplat un accident aviatic. Nu, dom'le, îți spun eu cum a fost, îmi spune mie ăla. Eu care acum 2 zile nu făceam nimica, sunt perfect conștient de procedurile de aterizare și de decolare. Deci este foarte important, și asta ține de nivelul de educație, este foarte important să-ți asumi că nu ești un cunoscător al domeniului, mai ales în zonele acestea tehnice, juridice. Toată lumea știe drept. Toată lumea a știut anul trecut. Dar cu toții avem dreptul la opinie. Așa este, dar opinia mea nu trebuie să fie însângerată de opinia ta pe Facebook și să ne apucăm să ne înjurăm și să ne apucăm să ne amenințăm. Pentru că aici nu mai este vorba deja despre un debate. Dezbaterea este extraordinar de sănătoasă, dar este un debate atunci când eu îți ascult opiniile și sunt totuși rezonabil și am acea doză de acceptabilitate că s-ar putea să nu am dreptate și s-ar putea ca tu să ai niște elemente care să modifice mie punctul de vedere. Asta fac 2 oameni care sunt măcar calmi. Noi acum predicăm în fața corului. Cei mai mulți oameni care au rezistat deja jumătate de oră la discuția noastră înțeleg lucrurile astea și le iau ca niște fundamente ale comunicării pe internet. Ei înțeleg că pe internet nu poți să iei exact ce-ți vine de-a gata. Cu toate astea, spuneam mai devreme că rețelele sociale sunt doar pentru socializare. S-ar putea ca unii să zică, bă, stai un pic că nu prea am încredere în instituții pentru că m-au dezamăgit. Okay. Nu prea am încredere nici în presă pentru că și presa m-a dezamăgit. Avem exemple cu Duiumu. Și atunci o să-mi caut adevărul la cei care sunt în stare să-l mai spună. Unde ar trebui să comunice oamenii care vor să spună adevărul, dacă nu pe Facebook? Pentru că uite, spre exemplu, pe Facebook sunt și oameni cu facultate, cu educație, profesori universitari. Când scrie Papa Hagi pe Facebook, eu chiar citesc și chiar cred. Deci te-a dezamăgit Mercedes-ul, te-a dezamăgit Volkswagen-ul, de Tesla nici nu se mai pune problema, hai să luăm măgarul. Nu sau cum? Eu înțeleg lucrul acesta, dar totuși ai niște instituții care te reprezintă. Ele sunt vremelnic conduse de niște oameni. Nu poți totuși să abdici și să renunți nu la a avea încredere, la a avea așteptări. Eu cel puțin, ca reprezentant, ocupant vremelnic a poziției pe care o am în CNA, eu nu doresc acum brusc ca cei care ne ascultă acum să, gata, am încredere în CNA. Nu. Mi-aș dori să nu renunțe la această speranță că totuși poate CNA s-ar putea să... Așteptare, la această așteptare. Totuși CNA s-ar putea să facă ceva. Pentru că și pentru mine ca autoritate contează, și aici chiar mă refer la CNA, contează foarte mult când văd că există niște reacții pozitive atunci când și noi reușim să ne mișcăm mult mai bine și mai rapid. Contează. Da. Contează de exemplu, pentru cei 14 oameni, 14 avem la monitorizare. Da? 14 oameni? Da, 14 oameni. Cu acești 14 oameni și cu câțiva inspectori din teritoriu, noi am reușit să ne mobilizăm în perioada asta în acest mod. Eu bag mâna în foc că românii postează mai mult de 14 postări pe secundă. Știu, sunt de acord. Bine, acum o paranteză și nu vreau să divaghez de la subiect. Un ordin de eliminare nu înseamnă o postare. Noi într-un ordin de eliminare putem să punem sute.
Da, trebuie să le vadă cineva și bineînțeles. Deci contează foarte mult să nu, ca românii să nu renunțe la această așteptare. Pentru că ajungem atunci să ne refugiem în cea mai nocivă zonă. Exact de acolo, acea zonă care cu siguranță întotdeauna te va dezamăgi. Întotdeauna te va dezamăgi. Pentru că niciodată nu vei găsi rezolvarea problemei tale de sănătate pe Facebook. Niciodată. Da, știu. Deci nu mă lua cu creme. Nu. După. Sau cu tratamentele de... Nu. Ginkgo biloba? Deci te duci la medic. Nu-ți rezolvi problemele financiare pe internet. Că îți facă ea un phishing de ți le-ai rezolvat complex și nu mai ai de ce să-ți bați capul. Nu te duci, nu te refugiezi în acea zonă care este atât de vulnerabilă și în care evident că există acest foarte mare risc de a te compromite ca persoană, de a-ți compromite datele personale, de a-ți compromite... Din nou, predicăm în fața corului. Oamenii știu chestia asta. Nu știu chestia asta pentru că le sunt furate datele în continuu. Deci nu știu lucrurile astea. Știu doar cei care poate se uită, dar românii nu știu lucrurile astea. Românii primesc eu nu vorbesc cu toți românii. Și... Mi-ar plăcea să vorbesc cu mai mulți, dar nu vorbesc chiar cu toți românii. Deci hai să nu predicăm în fața corului, hai să fim un pic aplicați, că se uită mulți creatori la ce fac eu aici și mulți dintre ei se gândesc, ok, să vedem cum fac să nu intru pe contrasens cu CNA-ul ăsta, care mai nou se uită și pe internet, își bagă ăștia și ei pe acolo și o să fie mult mai geană pe noi. Haideți odată la noi. Da? Da. Haideți odată la noi. La noi însemnând la noi, la CNA. Putem să ne întâlnim oriunde și ne faceți workshop? Și facem împreună, nu-și predă nimeni la nimeni. Luăm cadrul legal și ne explicăm unii altora, noi explicăm, uite ce suntem obligați să facem, uite cum facem, uite cum am făcut până acum, spuneți-ne dacă ați înțeles și voi același lucru din acest regulament european și dacă vedeți undeva o problemă, atunci când vine vorba de criteriile pe care le aplic Okay. Asta ar fi o chestie foarte bună. Am văzut foarte mulți creatori de conținut pe zona aceasta de online care se speriau așa și dădeau alarmist, domne, să vezi ce o să facă CNA-ul. Big Brother, legea cenzurii. Nici vorbă de așa ceva. Ok, nici vorbă. Bun. Deci trebuie să ne vedem și să povestim, dar trebuie să avem și un cadru pentru chestia asta și în câte aud va trebui să mă înregistrez la CNA. Da. Dar înregistrarea asta la CNA ce înseamnă să mă înregistrez la CNA? E o notificare. Salut, sunt George, sunt și eu aici pe www. Atât. După ce mă notific acolo, da, știi de ce? Crezi că îmi răspunde și de la administrația prezidențială că am vrut să mă acreditez. Și nu apare acolo, că nu acceptă decât ziare, radiouri și televiziuni. Hai. Păi și cum fac? Nu știu. Nu pot eu să răspund. Zic, vezi? Păi nu pot eu să răspund în locul administrației prezidențiale. Uite, eu, dacă mă aude cineva de la administrația prezidențială, eu am cerut celor de la X să-i pună bifăgrii lui Bolojan. Nu vor să-i pună bifăgrii. Pe interimar. Nu contează, e președintele Senatului, este parte din... Glume. Adică pui la oficialități, mai ales când reprezintă statul. Acolo... O să-i pună... Nu știu cui o să-i pună. Să vedem cui îi pun. Cineva o să aibă. Dar nu uite, și dacă câștigă celălalt, îi pune bifă roșie? Le pune la toți. Dar bifa de acum e albastră, nu? Nu, e gri. E gri. Ca să nu fie nicio... ca să n-aibă nicio... Am înțeles. Ce grijă au avut ăștia la mizilicuri din astea, dar când ți se urcă câte un conținut din ăsta, nu-l văd. Da. În fine. Deci rugămintea mea către români este asta, să nu-și piardă încrederea. Hai să devenim un pic mai aplicați. Deci mă registrez, după care să facem un pic de educație, îmi dai niște regulamente, le punem în descriere ca să mai vadă creatori și alți oameni care vor să posteze pe internet și să fie în legalitate, să fie siguri că dacă tot te-a pus să vorbești cu oameni mulți, nu e ca și cum ai vorbit tu singur în toaletă, în duș. Așa este. Ai niște reguli când ești în civilizație, că de-aia te îmbraci, poate te mai dai cu un deodorant, dar când ești pe stradă, respecti niște reguli. Așa când este. Comunici, respecti niște reguli. Eu de-aia am făcut facultate. N-am făcut facultate ca să-mi iau diplomă, că nu mi-a cerut-o nimeni încă. Eu am terminat facultatea... Ba da, cred că la ProTV mi-am băgat-o la cartea de muncă. Candidează undeva și o să ți se ceară. O să mi se ceară. Dar eu am stat și m-am gândit, de ce a meritat să fac facultatea? Că m-a ținut un pic din treabă, că eu aveam treabă pe teren, știi? Că am și lucram în același timp. Cool, mi-ai făcut și facultate. Una, n-am făcut mai multe, una. Și nu mi-am dat încă un doctorat, dar anyway, asta e altă discuție. Și asta și mi-am dat seama, totuși, facultatea asta de jurnalistică este până la urmă un set de instrucțiuni și regulament de igienă ca să nu mă infectez și să nu o pățesc. Și slavă Domnului, am cazierul curat. După
27 de ani. Adică cred că dacă chiar vrei să vorbești pe internet, pe ziar, pe radio, pe televiziune și îți iei regulile astea, s-ar putea să fie în primul rând mai bine pentru tine. De-aia eu sunt pentru reguli. M-a enervat foarte multă vreme birocrație, după care am început să o înțeleg cât de cât, până la un punct. Mă frustrează în continuare, dar înțeleg utilitatea până la un punct, să nu blocheze tot, să gripeze absolut tot. Deci sunt pentru chestia asta și înțeleg că avem nevoie de niște reguli, măcar, cum ar fi, codul bunelor maniere, o chestie de genul ăsta. Cu toate astea, mi se pare o problemă în momentul în care am atât de multe voci și atât de puțini oameni acolo la CNA și mai ales dacă încerc să îi dau cancel cuiva, mă apuc și îi trimit îi caut în tot istoricul și îi găsesc ceva și îi trimit la CNA. Știi ce e culmea? Că dacă te duci în Franța să faci acum ce faci, să faci acolo ce faci acum, te întorci în România. Serios vorbesc. Cum e? De exemplu, CNA-ul francez, ca să vorbim pe înțelesul tuturor, are un mecanism prin care declară o persoană ca fiind persoană publică. Ce părere ai? What? Exact. Cum vine asta? Fix cum sună. Persoană publică? Da. Cum pentru știi o persoană e publică există niște criterii. De ce? Pentru că ei au spus așa, nu poți să te ascunzi în spatele unei identități eu sunt o simplă persoană privată, dar am 1 milion de followers, deci clar sunt un creator de opinie, un formator de opinie, dar eu sunt o persoană privată, prin urmare nu răspund pentru faptele mele și pentru ceea ce spun. Okay. Ba da. Și atunci există niște criterii. Aceleași criterii se aplică și persoanelor care vor să candideze, dar nu sunt politicieni. Sunt, gătesc extraordinar, fac rețete de îți vine să mănânci prin ecran, au 20 mai fac și mici glume și mici comentarii, sunt extrem de recunoscibile, sunt în mentalul colectiv bine întipărite aceste persoane. Ei bine, potențialul de candidatură este unul real. În momentul ăsta noi știm cu toții, iată că tradiția politicienilor care sunt politicieni s-a cam dus. E o filieră de carieră pentru a ajunge într-o funcție de genul Exact, ăsta. deci cu cât ești mai cunoscut, cu atât ai o cale mai rapidă către această candidatură. Noi am avut pe unul anul trecut, de care nu știa nimeni, cică mai nimeni, nimic. Dar CNA-ul din Franța poate să facă acest lucru, pentru că în momentul în care CNA-ul din Franța spune ești persoană publică, ți se aplică un set de reguli. Setul acela de reguli ține și se îndreaptă către responsabilitate. Pentru că în acel moment tu nu mai ești responsabil de câteva like-uri, ci ești responsabil de efectele cuvintelor tale. Și la nivel individual suntem responsabili de cuvintele pe care le spunem chiar și partenerului sau partenerei de acasă, nu? Pe care poți să o faci să sufere doar cu niște cuvinte. Dar în momentul în care ai o audiență care te urmărește, followers ce înseamnă? Te urmează. Te urmează în idei, te urmează în gândurile tale, te urmează. Ce mai mult te urmăresc, da? Că te și urmează că dacă i-ar urma toți pe frații tăi, am fi rău. Păi da, dar pe cel din Statele Unite, pe cum îl cheamă, de la Infowars, l-a urmat. Pe Alex Jones, da. Alex Jones, mersi. Pe Alex Jones l-au urmat, de-a dreptul l-au urmat. Da. Și nu vreau să divaghez în zona aceea. Da. Deci autoritatea din Franța pune în față acest set de reguli și spune, dom'le, de acum ești persoană publică. Tu trebuie să ai niște responsabilități pentru că ai o audiență semnificativă și în acest moment tu nu mai poți să vii să... Astea sunt niște reguli din Franța, marea democrație franceză, după care noi, ca stat, arhitectura statului nostru este o arhitectură după model francez. Și noi, ca autoritate, realmente suntem construiți după model francez, după modelul autorității din Franța. Și de unde știm noi că e o idee bună? Pentru că asta duce la o presiune, la cenzură, ar zice unii. Îi aud, îi văd. Poți să-i aud și eu, dar... La fel cum și în Marea Britanie, uite, sunt oameni care pentru niște opinii pe internet au ajuns să fie arestați. Ai cazul Tommy Robinson, spre exemplu, care a ajuns să-i se plângă de milă, mai ales în Statele Unite, că pentru libertatea de opinie a ajuns să plătească cu închisoarea, ba chiar este ținut la carceră. Asta este o discuție
Știi, am întrebat pe niște prieteni din Statele Unite la un moment dat, anul trecut de fapt, i-am întrebat, zic, Ku Klux Klan la voi e scos, e scos, e ilegal, că uite, discutam despre regimul fascist și nu este ilegal. E ilegal să te apuci să spui cagula pe cap și să te duci să și acționezi, dar nu este scos în afara legii Ku Klux Klan, ok? Și zic, bun, dar pot să vin să promovez regimul comunist? Și sigur, cum să nu, e libertate de exprimare. Și când i-am întrebat, dar nu vă e frică că vă întoarceți la comunism? Tu zis, păi stai puțin, cum să ne întoarcem la comunism? Păi fix asta este cheia. Francezii se pot întoarce la comunism. Românii se pot întoarce la comunism. Da. Asta e problema. Că noi întotdeauna, atunci când vrem să prejudiciem într-un fel sau altul și știm acest lucru în minte, ne raportăm la niște mecanisme din niște state care nu au această sabie deasupra capului. Americanii n-au cum să se întoarcă la comunism, pentru că n-au avut comunismul. E cam bancul de la Erevan. Da, știu că e cam bancul de la Erevan. Alo, se poate construi comunismul în America. Da, dar e păcat. Cum? Bancul de la Radio Erevan. Bună ziua, știți, am o întrebare. S-ar putea construi comunismul în Statele Unite? Și răspunde, da, sigur, dar e păcat. E adevărat. Deci e vorba despre niște reflexe ale societății. Și noi trebuie să ne protejăm democrația. Noi avem niște anticorpi la dictatură pentru că încă este în memoria măcar a părinților noștri. Asta nu este anticorp, scuză-mă. Nu e? Asta e frică. Frica păzește bostănăria atunci. Pentru un timp limitat. Pentru un timp. Pentru că în America am văzut aceeași promisiune a unei epoci de aur a Statelor Unite într-un discurs al unui președinte cu ambiții autocratice. Okay. Putem spune asta? Da, dar nu ne interesează Statele Unite. Noi suntem în Uniunea Europeană și noi avem niște valori și am aderat la Uniunea Europeană pentru că ei n-au avut dictatură, ei nu știu cum e. Exact. Și atrăgătoare. Problema la noi este că această frică nu este suficientă. Noi nu trebuie să aderăm, noi nu trebuie să fim parte din Uniunea Europeană pentru că ne este frică de ruși. Noi nu trebuie să fim în NATO pentru că ne este frică de ruși. Noi nu trebuie să fim corecți și nu trebuie să avem o educație pentru că ne este frică de comunism. Nu, pentru că această frică începe să se estompeze. Da. Noi trebuie să adăugăm convingerea. Nu frica, ci convingerea. Aia este cea care este de lungă durată. Într-adevăr, sentimentul de frică este sentimentul de bază, primordial, cel mai puternic. Foamea și frica, cele mai puternice. Foamea și frica. Dar pe termen lung nu este suficient. Noi trebuie să ne creăm acea convingere și noi trebuie să vrem să fim parte din Uniunea Europeană pentru că știm că aceasta este calea cea bună și știm calea cea bună. Pentru că știm că acelea sunt valorile pe care le împărtășim și noi. Pentru că mi-e frică de ruși. Deci nu e de frică, ci pentru valori. Exact. Asta e important. Asta este o chestie, o dimensiune pe care multă vreme și mie mi-a scăpat. Dar asta și m-am gândit un pic mai bine. De ce îmi place atât de mult Europa și de ce n-am emigrat încă în altă parte? Cum ar fi Rusia. Cum ar fi Rusia? Da, de ce? Am auzit că nimeni nu se contrazice acolo. Exact, deci e paradisul. Toată lumea de acord. Câți au zburat, mă, până la Sankt Petersburg, fără să-și ia blănuri? Așa. Dar e foarte frumos acolo. Îmi doresc să ajung. Am prieteni care mi-au zis, Moscova e superbă. Mi-ar plăcea să văd. Însă, până când ajung acolo, dacă ajung vreodată, să-mi scrii. Dacă mai ajung vreodată, că am avut niște podcasturi pe aici despre așa. Nu știu dacă mai... Anyway, hai să vorbim despre diferența între valori și frică. Pentru că noi de frică încercăm să ne întoarcem la dictatură și când vedem chiar și un președinte care poate fi bine intenționat, cum e Donald Trump, tu uite așa un pic la el și zici, bă, arată carața, face carața, merge carața, s-ar putea să fie rață. Înclină către zona aia de autocrație, sunt semne acolo, că am mai văzut povestea asta. Promisiunea unei țări mărețe, o epocă de aur, doar eu pot să fac chestia asta, sunt cel mai bun de până acum. Băi, asta sunt cuvintele lui. Dincoace însă, noi nu mai suntem în magia aia ca să avem noi un lider maxim. Când ne uităm și la Ursula, dacă e nevoie facem mișto, dacă e nevoie și de ea. Chiar dacă ea teoretic acum e șefa la Europa. Între ghilimele, am făcut-o cam... Suntem pe internet, pot să zic? Șefa Europei, să nu mă luați la CNA că am făcut greșeli gramaticale. Dar noi știm clar că nu ne interesează atât de mult liderii, că ne interesează niște valori. Și acum, o să fac o afirmație. Este din acest punct de vedere
Europa mai evoluată decât Statele Unite sau este în urmă? Pentru că ei par mult mai motivați, par mult mai avansați de anumite puncte de vedere, iar noi aici părem birocrați și înțepeniți în timp, dar nu prea avem lideri. Nu o să pic în capcana asta. Să fac comparație între America și Europa, scuză-mă. Am încercat. Nu, sunt sisteme, sunt istorii diferite, sunt sisteme diferite. Uniunea Europeană pare asemănătoare de puterea federalismului. Cred că le trebuie un Ceaușescu ca să înțeleagă. Păi hai să-l trimitem pe ăsta care vrea acum, să-l trimitem acolo la ei dacă îl iubesc atât de mult. Dar nu cred că îl iubesc, că nu i-am auzit vorbind despre el public. Deci, sunt sisteme fundamental diferite, iar bătrâna Europa, nu degeaba se numește ea bătrână, a trecut prin multe. Într-adevăr, sunt zone din acestea explozive care sunt în continuu zgândărite de dezinformare și bine targetate. Tocmai pentru a da de pleznește acolo un butoiaș cu pulbere. Însă Europa a trecut prin atât de multe încât nu-și mai dorește. Dacă este să discutăm despre Uniunea Europeană sau despre democrație în sine, democrația este departe de a fi perfectă. Dar ceea ce este cert este că în acest moment nu există alt mecanism mai bun decât democrația. Ba da, există. Care? Sclavia și dictatura get shit done. Am văzut eu undeva asta pe internet. Dacă vrei să faci piramide, nu o faci în democrație. Da, avem nevoie de piramide? Casa Poporului, din asta. Ne trebuie ceva și nouă mare. Exagerez, desigur. Dar democrația, pe cât de, într-adevăr, de echitabilă este cu mai mulți, nu prea introduce eficiență pentru obiective majore. Este agitată, este împrăștiată, este messy. Da, este exact de ceea ce avem nevoie. Sunt perfect de acord cu tine. Dar în momentul în care eu mă apuc și pun 10.000 de oameni în rând și unul mi iese de acolo și eu îl biciuiesc un pic să-mi vină înapoi, aia nu mai e democrație. Pur și simplu, nu mai e democrație. Democrația asta implică. Și știi ce este cel mai nu interesant, cel mai crunt? Că cei care vor să ne submineze democrația, cunosc la perfecție democrația și mecanismele ei și folosesc mecanismele împotriva democrației însăși. Absolut toate, începând cu libertatea de exprimare. De-aia suntem buimaci de cap. Și de-aia noi ca țară, noi ca neam, trebuie să ne creăm acești anticorpi împotriva dezinformării, pentru a fi conștienți de niște lucruri, pentru a avea niște reflexe, nu pentru a-i convinge pe români că democrația, că Europa, nu, îi lăsăm pe ei, dar ca să iei o decizie, ai nevoie de niște reflexe. Este oare așa? Asta este o întrebare care cred că ar trebui să fie cumva, să ajungem în acel moment în care este un reflex. Mă, oare este așa? Indiferent despre ce vorbim. Și nu vorbesc despre acel extremism al critical thinking, nu mai cred în nimic, oare este așa? Nu, este o întrebare legitimă, nu înseamnă că din start respingi ceva, dar măcar atunci când ți se pare că este ceva în neregulă, să aplici acest mecanism. Măi, oare este așa? Hai să mai caut în altă parte sau nu, dacă nu pot să caut în altă parte, hai să-l întorc și pe partea cealaltă, să văd postarea aia sau acel click. Oare să-i dau click sau îmi compromit, nu știu, datele? Hai să vorbim atunci despre un exemplu concret. Uite, una dintre chestiile care îi sperie pe români este că vor ăștia să ne facă homosexual sau părinte 1, părinte 2. Și eu când am fost prima oară în Germania... Nu vă sperați, nu închideți ușa, că s-ar putea să ne tragă curentul. Nu, să vină unul să ne facă homosexual. Pe amândoi. Să ne oblige. Cum îți imaginezi chestia asta? Că de asta fac mișto. Cum să vină cineva să te oblige să fii homosexual? Explică-mi, te părinte rog. 1, părinte 2. Nu o să-ți mai dea voie să zici că e femeie și bărbat, o să fie doar părinte 1, părinte 2. Asta circulă pe internet. Este una dintre formele prin care democrația noastră este... Uite așa, dar o să vă facă, pentru că, uite, îi vezi pe aia pe acolo. Și am stat și m-am gândit de unde vine chestia asta. Au ieșit niște români în sfârșit din țară, s-au văzut undeva pe internet, că unii n-au apucat să iasă. Dar am văzut chestia asta în 2003. Am mers cu trenul prima oară, că nu mai era încă low cost, și așa mi-am permis. Mi-a luat 3 zile, dar am ajuns la Berlin. Și la Berlin, puțin lume știe, Berlin este una dintre cele mai libertine chestii de pe planeta asta. Există acolo un club unde am încercat să intru cu Vlad, unde mare pe perete, nu știu că știi. Ai auzit de Berghain? Și nu te-a lăsat? Nu, am încercat deja de 3 ori. S-ar putea ca Vlad să fi fost de vină. Amândoi am fost de vină, că nu eram îmbrăcați destul de punk. Ăla este un club unde, imaginează-ți, în Berlin, capitala Germaniei, există un club, fără firmă la intrare, unde oamenii se duc și fac tot felul de chestii. Bă, e legal. Se poate, este într-un club. Era la Bonn atunci. Cum?
La Bonn era atunci. Nu, Berlin. Berlin. Nu, apropo de capitala Germaniei. Eu știu, Berlin e capitala Germaniei. Am fost acum recent, am fost anul trecut. Acum câteva luni am fost. Eu tot încerc de câțiva ani să intru la Berghain. Și stai și mă gândeam, când am fost eu prima oară în 2003, care e faza cu ăștia doi care mergeau cu o femeie în lesă? Și am zis, ce-i cu nebunia asta? Și m-am uitat așa la ei lung. Eu, român venit de la noi, de la România, unde oamenii nu duc alți oameni în lesă. Cum adică duci? El și cu ea duceau o femeie în lesă. De ce? De unde? Și au trecut pe lângă polițiști. Și au trecut pe lângă polițiștii albaștri, au trecut pe lângă ea verzi. Știi pe aia verzi, că aia sunt forță acolo. Nu te pui cu verzii. Ei au salutat, salut mai departe. Păi am întrebat și eu, am investigat. Și zice, ei sunt king sau nu știu cum. Sunt o chestie, ei așa se îmbracă, așa se poartă, e de comun acord, e consensual. Polițiștii le mai întreabă din când în când, ești de acord să fii dus așa? Da, ne plimbăm doar. Dacă lor așa le place să trăiască, nu știu, asta și m-am gândit, da, până la urmă, dacă toți sunt de acord cu chestia asta și nu e niciunul... Adică, da, nu poți să fii 100% normal, dar nu e nimeni 100% normal. Dar dacă ei sunt fericiți așa... Asta este o targetare a țării noastre. Noi n-am nicio legătură cu asta. Realmente n-avem nicio legătură cu legătură există români în București care sunt king. Da, câți? Dar nu contează, dar sunt. Da, contează. Și dacă se mulțesc? Păi cum să se mulțească dacă sunt homosexuali? Păi nu, nu, stai puțin, că aici trebuie să o sun pe vezi că trebuie să-i dai punct de vedere doamnei Șoșoacă. Că o să ne spună cum. Nu spune nume. Că, așa. Dar ideea cu care am rămas... A spus doamnei. Da, bine. Ideea cu care am rămas eu după ce am văzut chestia asta este că există oameni în lumea asta care aleg să trăiască foarte diferit față de cum imaginez eu că e normal. Ok, dar asta nu se dar întâmplă în România. Lor. Da, nu se întâmplă în România. Tocmai de asta există oameni în România dar care nu merg așa pe stradă, că dacă ar merge așa pe stradă de comun acord ei trei, ar fi ilegal? Dar nu mă interesează pe mine, cum adică ilegal, dar nu este ilegal. Nu e ilegal. Și atunci de ce nu ies pe stradă? Pentru că noi încă nu am la nivelul de toleranță din 2003 din Germania ca 3 adulți care își dau consimțământul unii altora să trăiască cum vor ei. Da, problema este că în mediul online se creează o altă imagine care nu este cea făcută de tine acum în analiza asta, care este corectă. Adică nu spun eu că este corectă. Îți dau dreptate și am același sentiment. Problema este că în online se arată un ultra mare monstru și se arată un plan la nivel național de întoarcerea românilor, mă refeream la partea de homosexuali. Deci li se prezintă românilor un plan prin care cu toții vom fi transformați în homosexuali. Un plan soroșist, o resetare și o obligare. Deci se ia o stradă, toți de pe dreapta sunt homosexuali, toți de pe stânga sunt homosexuali, dar sunt și bărbați, nu mă interesează. Deci planul acesta este de fapt o metodă prin care societatea este pusă atrasă în niște convulsii. Eu am mai spus un lucru. Referendumul pentru familie, nu îmi asum ce spun și chiar dacă s-ar putea să supăr pe cineva, referendumul pentru familie a avut loc în niște țări din Uniunea Europeană, doar în flancul estic. Oare de ce? În discuțiile cu colegii din celelalte autorități, din discuții a reieșit faptul că acest referendum, de fapt, a fost creat în laboratoarele Moscovei. Pare legitimă întrebarea. Vreți familia tradițională? Da, evident. Vreți apa să fie curată? Da, este exact aceeași valoare. Da? Ideea de a introduce în Constituție acest lucru, da, avea următoarele urmări. Și dezbaterea în sine, care era o dezbatere sterilă, fără o miză socială, fără o miză economică, dar cu o miză socială imensă, avea următoarea finalitate. Să pui membrii aceleași familii în contradictoriu. Mulțumesc frumos. Ceea ce s-a întâmplat. Pentru că unii aveau o viziune, alții aveau o altă viziune. Să pui familii împotriva familiilor, să pui comunități împotriva comunităților, să pui comunitate împotriva liderilor comunității și să pui societate împotriva statului și aceste două entități împotriva bisericii. Într-un stat ortodox, majoritar ortodox. Ce au putut să vadă cei care au plănuit acest referendum?
unde pârâie țara? Cine reacționează? Care sunt vocile care urmează să se poziționeze? Deci a fost un sub experiment familia pervers. În România? Era familia atacată? Tocmai asta spun, că s-a tras cu tunul împotriva a nimic. Pentru că fenomenul homosexualității în România nu este de o asemenea natură încât tu să faci asemenea demersuri, să scrii în Constituție așa ceva. Cu atât mai mult cu cât întreb. O mamă care rămâne singură, văduvă, ea nu mai e familie cu fiul ei? Nu intrăm acum pe fond în dezbaterea respectivă. Eu spun ceea ce s-a observat și faptul că dezinformarea în România și nu numai, întotdeauna a targetat minoritățile sexuale, a targetat minoritățile, adică etnicii, și ne-a targetat istoria. De ce crezi că se discută despre Decebal și despre nu numai, și despre și toată dacopatia asta? Pentru că ea pune sub semnul întrebării toată istoria noastră de până acum. De la acel moment al dacopatiei originale, de când, nu știu, noi am dat Romei limba latină, încoace absolut totul este pus sub semnul întrebării. Oricine, prin urmare, poate să vină și să spună pe asta n-a fost, Ștefan cel Mare n-a fost, ăsta a fost celălalt. Deci, românii sunt targetați, iar cei care fac acest lucru știu foarte bine cum să facă asta. Și atunci noi ce putem să facem ca autorități? Să facem și noi același lucru. Nu poți să vii cu un mesaj general, cum a fost cel din campania pentru COVID, împotriva COVID-ului, și să ai un mesaj pentru toată lumea. Este exact cu apă chioară. Pentru că dacă știi că cineva îți targetează un anumit segment din populație, care este poate indicat pe vârste sau pe nivel de educație, trebuie să faci și tu același lucru și să vii cu mesajul adaptat lor, astfel încât să fii bine înțeles și mesajul tău să rezoneze. După care te duci cu același mesaj, cu același concept, cu ce vrei să comunici și să te duci către ceilalți, da? Care au un alt nivel al educației și cărora nu trebuie să le dai atât de multe detalii și comunici eficient. Deci, în continuu am fost targetați, în continuu am fost testați pentru a vedea care sunt fisurile din societate. Care sunt... Pentru că, de fapt, dacă bași suficient de multe sonde de genul ăsta, la un moment dat vei găsi ceva. Dacă înțepi suficient, dacă provoci suficient de mult, vei găsi ceva. Și fix toleranța democrației este folosită împotriva ei. Da. Asta mi se pare pervers. Da. Vreau să-ți arăt manualul KGB. Manualul KGB din 1983. Vreau să-ți citesc din acest manual pentru că este șocant cum noi suntem practic făcuți după un manual standard. Tot ceea ce diferă este metoda, adică faptul că suntem pe online, faptul că avem alte metode și altă viteză de transmitere a mesajelor. Acum nu mai există new media și old media, e toată media. Așa este. Acum totul e mass media, este giga, ultra, mega. Departamentul A, KGB, 15.000 de ofițeri în 1983. Îl traduc în timp ce citesc, traduc din limba engleză. Deci 25% erau ofițeri KGB și aveau misiunea de a produce operațiuni de dezinformare. Și este un scurt ghid, și aici mă refer la cei care operau în România. Da? Există evident în limba română, dar eu am găsit acest text într-o lucrare într-o analiză a unui cercetător american. Poți să-i dai numele? Nu știu dacă l-am luat aici. Ok, nu contează. Dacă găsești după aia, îmi dai link-ul și îl pun în descriere. Primul punct, în scurtul ghid, zice: căutați vulnerabilități în societatea țintă. Fisuri, controverse, divizare, economic, social, lingvistic, etnic sau regional. Sună cunoscut? Da. Perfect. 2. Ungurii, homosexualii... 2. Creați o minciună mare. Minciuna trebuie să fie îndrăzneață și scandaloasă încât nimeni să nu creadă că poate fi inventată. 3. Introduceți în marea minciună o bucată de informație adevărată. Scopul este validarea dezinformării. Dacă o bucățică este adevărată, atunci întregul este adevărat. 4. Ascunde identitatea ta ca sursa dezinformării. 1983. Zici că vorbim acum despre ce este pe net cu boți și cu conturi false, da? 4. Ascunde identitatea ta ca sursa dezinformării. Fă să pară că toată povestea vine din altă parte.
pozează într-un distribuitor inocent și indică sursa externă. Nu-i de la mine, nu eu am zis. Ăla. E de pe un site care arată ca un site de știri. De exemplu, 5. Manual KGB din 1983. 5. Găsește un idiot util. Încearcă să folosești oameni cu profil profesional bine integrat în societatea țintă, de folosit persoane cunoscute în domeniul lor de activitate în funcție de subiectul dezinformării. 6. Negarea. Neagă orice implicare, neagă orice, neagă în mod repetat. Atenția publicului occidental asupra unui subiect este scurtă. Mentalul colectiv scurt. Da, despre asta e vorba. Negarea repetitivă va închide subiectul. Se folosește doar în situația în care dezinformarea este contracarată. Și 7. Ai în vedere întotdeauna obiectivele pe termen lung. Operațiunile de dezinformare trebuie să fie permanente, indiferent de rezultatul lor. Lovește repetat, ani de zile. Deci acesta este partea introductivă din manualul KGB. Micul manual al agentului KGB. Ăla care opera în România. Și astea sunt principalele puncte după care suntem împachetați și azi. Și este uluitor că cu toată tehnologia și cu toată educația și cu accesul la o lume liberă, noi suntem, noi suntem făcuți după manualul din 83. Dar nu numai noi, și americanii. Și americanii au fost făcuți fix la fel. Că imigranții sunt problema. Spre exemplu, nu imigranții sunt problema Americii. Este deficitul, este îndatorarea. Asta se întâmplă. Asta ni se întâmplă acum. Și de aceea fiecare este până la urmă responsabil de el, dacă e singur, de cea de lângă, dacă o are lângă el, de copil, dacă sunt 3, plus pisică, dacă sunt 3 suflete și un sfert. Da? Și de aceea fiecare până la urmă avem obligația, hai să-i spun obligație, avem rolul de a ne proteja. Pentru că discutăm despre protecția noastră individuală și de aceea spun eu și rog în continuare pe cei care ne mai ascultă încă acum, nu abandonați speranța de la autorități, pentru că ele în continuare sunt acolo. Ce e pe Facebook, pe Instagram, pe orice altă platformă, nu este soluția nici pe termen scurt, nici pe termen mediu, nici pe termen lung, ba din contră, de acolo poate să vină dezamăgire, pentru că nu este un amalgam acolo. Predicăm din nou în fața corului, oamenii ăștia știu. Eu le-am cerut... Da, îi rog să le spună și celorlalți care nu se uită. Asta este important, aici vreau să ajung. Pentru că eu le-am cerut celor care mă urmăresc, exact, care spuneai mai devreme, că cei mai mulți dintre ei sunt oameni ocupați. Exact cum ai zis. Da. Sunt oameni ocupați, un guler alb lucrează printr-o instituție, prin guvern, este într-o firmă, este angajat undeva, are altă treabă decât să stea pe internet să facă chestia asta acolo și să propage informație. Da? Și i-am rugat și îi rog încă o dată, ieșiți pe internet și intrați în conversație. Și o să vă zic acum de ce și am o teorie pe care aș vrea să o validez aici împreună cu șeful CNA-ului. Eu cred că e nevoie de noi toți să începem să ieșim să comentăm, mai ales în engleză. Am zis chestia asta mai ales în legătură cu X, pentru că imaginea țării noastre este făcută pe internet acum. Este imposibil, orice am spune noi aici în limba română, să echilibrăm 0,001% din ce postează Elon Musk despre noi. Putem fi de acord? Ok. Și am auzit recent niște argumente de la niște reprezentanți a unor rețele sociale că ar trebui să intrăm acolo și să dăm report sau să dăm community notes sau cine știe ce să facem noi acolo, să venim să ne luăm cu cei care vorbesc acolo. Nu știu cât o să meargă. Sunt tare curios când o să vină la CNA o sesizare în legătură cu o postare a lui Elon Musk care spune că un candidat din România a fost arestat sau că niște ONG-uri încearcă să distrugă democrația. Ai văzut postarea? Un lucru să fie foarte clar. CNA nu se ocupă de text. Nimeni nu se ocupă de text. Ok? Nimeni nu se ocupă în Europa de text. Okay. Există MFA, European Media Freedom Act, care intră în vigoare în august anul acesta. Și acest regulament obligă statele membre să creeze niște mecanisme pentru a supraveghea și textul. În acest moment nimeni nu este pe text. Marea și vechea putere a lumii, Marea Britanie, cu una dintre cele mai vechi prese din lume, nu a reușit cu profesioniștilor din presă să ajungă la un consens privind o lege a presei. Nici nu vreau să mă gândesc că CNA ar ajunge vreodată să reglementeze
textul. De aceea noi reglementăm ce este audiovizual. Audiovizual, adică cam ce vezi pe TV, dar este în online. Deci nu avem cum text. Și acum, suntem în punctul în care n-are nimeni cum să-l oprească pe Elon Musk să spună că ONG-urile distrug democrația din România. Și acel community notes, care este o prostie, în niciun caz nu o să aibă un efect, pentru că degeaba postăm noi 500.000, nu pot să-mi imaginez cum vine secretara și spune sir, adică nu sir, că nu au ei cu Elon, ăștia au ajuns la 500.000 de comunități, trebuie să dau jos. După 80 de milioane de afișări și între timp, până ai dat tu community notes, el a mai postat de 20 de ori. Și postează poate și el la community notes. Exact. Și atunci, argumentul la care vreau să ajung, și am o teorie pe care aș vrea să o validăm împreună, este că cei care se uită la noi au deja anticorpii făcuți. Eu cred că au existat 3 valuri în digitalizarea României. Au fost ăia la început care stăteau prin internet cafeuri, free for all, da? Toți ne-am jucat pe Counter, Napster, am văzut cum e cu ICQ, cu e-mail-ul, cu nu știu ce. Pe care a venit valul următor de digitalizare când a apărut smartphone-ul, 2012, când au venit mult mai mulți oameni pe internet pentru că internetul a devenit mobil, iar în 2020, când a venit pandemia, cred că a venit al 3-lea val mare. Oamenii cu bani puțini și cu educație redusă, ca să poată să rămână conectați într-o lume în care toți eram blocați în casă, au început și au devenit mult mai digital, mult mai online. Între timp, aplicațiile s-au maturizat, nu-ți mai cer să gândești, trebuie doar să faci așa? Atât. Nu trebuie să te gândești mult. Doar îți faci așa TikTok-ul și știe din 8 din astea ce-ți place. Da? Și acum, suntem în fața celui de-al 3-lea val de digitalizare, iar oamenii ăștia nu s-au vaccinat încă, n-au încă anticorpii noștri la dezinformare, la clickbait, la fake news, la manipulări. Adică ei încă se uită la o chestie făcută cu ei și se gândesc, s-ar putea calul ăla de pâine să fie adevărat. Și pe această bătrânică nimeni nu apreciază. Ce facem cu oamenii ăștia? Pentru că și ei sunt acum pe internet și au o voce. Dintr-o dată au descoperit că dacă comentează, chiar dacă pocezi limba română, comentariul lor ocupă același spațiu cu comentariul meu sau al tău. Și ei există și au drept de vot. Este exact ceea ce cred. Ceea ce spuneam mai înainte când încercam să facem acel exercițiu cât costă o zi de democrație, care ar fi investiția în educație. Educația nu înseamnă doar clasele 1-12, facultate. Educația înseamnă și atenția pe care atunci când poți o ai față de părintele tău poate mai în vârstă, pe care îl vezi de altfel că, nu știu, stă și se uită doar la un post de televiziune și spui, mamă, vezi, poate mai uite-te și în partea cealaltă, știi, e sănătos să vezi și o altă informație. Și nu rămâi doar cu satisfacția că las că stă acolo cu minte. Sau vezi că folosește o astfel de platformă și îi atrage atenția, ai grijă începând la niște lucruri simple care iarăși ajung în zona acelui sentiment de frică. Tată, uite, vezi, ai grijă să nu dai click pe asta, că s-ar putea să se întâmple ceva. Din start ai creat o emoție negativă față de un posibil conținut de acolo și l-a validat ca atare, pentru că este ceva ce înțelege, este un exemplu la care poate rezona. Prin urmare, este ușor să spui ulterior, ai grijă că s-ar putea anumite informații pe care le vezi să fie prezentate atât de bine și de limpede, încât tu chiar să crezi că este adevărat. Dar să știi că, uite, din experiența mea am văzut și eu știrea asta și nu e adevărată. Nu este suficient și nu este de fapt deloc recomandat să spui nu fă ceva, ci să vii cu o chestiune de exemplu. Și exercițiul pe care l-am făcut eu mai înainte poate fi făcut de oricine și este foarte ușor de aplicat prin puterea exemplului. N-avem cum nu poți să interzici. A mai existat această teză, hai să închidem TikTok-ul. Și în acest moment sunt cel puțin alte 25 de platforme pe care le putem downloada din App Store și din Google Play, care sunt identice TikTok, care sunt funcționale, au poate câteva zeci de mii de utilizatori și așteaptă să se mute de pe TikTok pe aceea. Și ce ai rezolvat? Am închis TikTok, se deschide mâine pârpoc. De adevărat că vom putea ajunge în punctul în care dacă o platformă nu respectă regulile, dacă nu dă jos conținutul ăla, să ajungi să le blochezi activitatea în Europa? Păi, în momentul în care tu vezi că o platformă căreia tu îi arăți și demonstrezi că în spațiu public al acelei platforme se petrec niște lucruri sistemice, ilegal sistemice și că ceea ce se întâmplă acolo
nu este eliminat și ceea ce se întâmplă acolo prejudiciază statul în ansamblul său, fie că vorbim despre procese electorale, fie că vorbim despre, instituții fundamentale ale statului care sunt afectate de o dezinformare sistemică și platforma respectivă nu reacționează, da, eu cred că ar trebui să ajungem în aceste cazuri extreme, ar trebui să ajungem acolo, pentru că tu ai făcut deja pașii inițiali și ai solicitat platformei, deci ai dat platformei ocazia de a se corecta sau măcar de a cere explicații. Și nouă ni se întâmplă, de exemplu, când am dat ordine de eliminare, să primim o solicitare de date suplimentare și le-am furnizat imediat, după care platforma a spus, da, aveți dreptate. În momentul în care platforma îți prejudiciază societatea, este clar că trebuie să iei o măsură. Este clar acest lucru. Nu mă întreba cine și cum, pentru că lucrurile astea trebuie foarte clar stabilite și transparent și bine cunoscute de toată lumea, astfel încât să nu ajungă la decizia unui buton politic. Dovada că se poate este, trebuie să o spun, Google și YouTube. Bă, nimeni nu comentează nici dintr-o parte, nici din cealaltă. Toată lumea folosește platforma, dar nimeni nu comentează în legătură cu regulile YouTube și cu Google și au cele mai puține plângeri în legătură cu ei. Pentru că și-au luat măsuri de prevedere atât de serioase și chiar folosesc AI-urile alea, încât nu prea scapă porcării aici. Păi bineînțeles și mă bucur că ai ajuns cu subiectul în acest punct al acestor companii și a faptului că unele se comportă și sunt corecte, oneste. Google, Italia, Agicom este CNA-ul din Italia. Statul italian a decis să interzică reclamele la jocuri de noroc. Toate, peste tot, de la A la Z. Pe când în România? Cum? Pe când în România? Când scoatem în România păcăneaua de pe internet? Reclamă la păcănea. Deci, statul italian a decis și a spus gata cu reclamele la jocuri de noroc peste tot. Și nu doar cu reclamele, ci este interzisă și sponsorizarea și susținerea de evenimente publice prin sponsorizare și așa mai departe. Iar Agicom a spus în regulă, ni s-a dat legea, au fost incluse niște sancțiuni foarte mari și Agicom a luat primul caz pe care l-a identificat. O persoană, o companie făcuse un contract prin altcineva care făcea un fel de sponsorizare prin Google. Un fel de așa. Agicom s-a prins, a văzut imediat cum a funcționat și mai ales a demonstrat faptul că Google știa. Prima amendă a fost de 5 milioane de euro, parcă. Au ajuns la Curtea Supremă italiană, le-au dat câștig de cauză, după care au trecut la următoarea sancțiune. Cred că au ajuns, nu vreau să greșesc, dacă greșesc, cer scuze și am să caut, dar din ceea ce știu de la bunii mei colegi italieni cu care chiar suntem într-o relație foarte bună, și cu ei și cu francezii, cred că au ajuns undeva la vreo 40 de milioane în primele 6-8 luni. Ok. Știi care a fost reacția Google? Google a zis, frână, hai să ne facem noi un departament aici în Italia, pentru că e cam scump. Și departamentul respectiv este cel care caută în platformă și se asigură de aplicarea legii. Exact. Ceea ce vreau eu să spun, același mecanism, subiecte diferite, dar ceea ce vreau să spun este că tu n-ai, dacă pe un câmp sunt 1000 de ciori, tu n-ai nevoie de 1000 de vânători. Tu ai nevoie de câțiva care să tragă foarte bine și să mi le alunge pe celelalte. Noi, ceea ce vreau să spun din nou este că noi, ca să contracarăm conținutul ilegal, să vorbim în clar ceea ce am spus mai înainte, n-ai nevoie de câte un câmp de servere ca să lupți cu TikTok-ul și încă un câmp de servere ca să lupți cu Facebook. Ai nevoie de câteva exemple bune. Nu, că am terminat feleacul cu servere doar pentru aceste platforme. Nu, trebuie să creezi un mecanism și trebuie să creezi un precedent legal extrem de puternic, cu niște sancțiuni extrem de clare, pe o cazuistică foarte, foarte clară. Și atunci platforma este cea care va înțelege, trebuie să respecte legea națională sau cadrul normativ european, dacă este vorba despre asta. Asta au făcut italienii și le funcționează. Este adevărat că a necesitat timp, deci a luat până s-au judecat, a luat ceva timp, dar au făcut-o. Toate platformele atunci când sunt în creștere, lasă libere niște chestii pe acolo ca oamenii să vină să adune mulți utilizatori.
De-aia se ajunge în astfel de situații, dar după ce ajung suficient de mari, încep să-și ia măsuri de prevedere. Așa dispare conținutul de adulți de pe unele platforme, deși la început era, dispar anunțurile ciudate cu permise originale, că a fost o chestie recentă cu permise pe TikTok. Acum ai văzut că i-ai arestat pe aia, încep să iei măsuri împotriva lor. Acum mai nou CNA-ul dă clipuri jos de pe TikTok și dacă în 2024 TikTok răspundea în 10 zile, acum iată răspundem 40 de minute dacă e nevoie. De ce? Pentru că au aflat că în România se aplică, nu doar că avem legi, că cineva le cere să le aplice și că pot exista consecințe dacă nu le aplică. Nu? Că trebuie până la urmă să-ți creezi anticorp și în instituții, trebuie să educi și oamenii și va trebui, revin la discuția de mai devreme, da, acum se digitalizează tot restul țării astea și oamenii ăia vor trebui aduși și ei la zi cu anticorpii pentru dezinformare, pentru fake-uri, pentru că intrăm într-o etapă cu inteligența artificială în care eu sunt targetat zilnic și la unele dintre ele, sau și mă gândesc un pic, bă, da, dacă e adevărată, că tot primesc o felul de propuneri, de oferte, de chestii. Prima oară mă gândesc, ok, dar cum fac? Dacă le refuz pe toate, cum mai știu care e adevărată? Pentru că unele dintre ele arată prea bine ca să fie adevărată, dar în același timp, cum? Asta chiar de la o persoană reală. Deci, cel mai recent atac pe care l-am avut, i-au spart contul unei directoare de marketing de la o companie mare de electronice și prin persoana respectivă mi-a trimis o propunere de colaborare cu un link în care să dau click. Sincer, eu nu văd cum. O să devină foarte complicat. Ăsta este încă un mare beneficiu a apartenenței noastre la Uniunea Europeană. Apar niște probleme în care noi nu avem cum să facem față singuri. Și totuși suntem în România. Gândește-te la țările baltice. Ele tot timpul acționează împreună, cele 3 țări baltice, Estonia, Letonia și Lituania. Tocmai pentru a forma un grup de negociere mai puternic. Dar ceea ce spui tu acum este atât de evoluat și se dezvoltă cu o viteză încât ai putea să spui, bine mă, ce educație media că n-ai timp? Aia trebuie făcută oricum. Dar lupta pentru corectitudine, nu lupta împotriva tehnologiei. Că nimeni nu-și propune să lupte cu inteligența artificială. Inteligența artificială a apărut, așa cum a apărut motorul cu abur și s-a numit Revoluția Industrială, da? Și ne-am adaptat, așa a apărut inteligența artificială pe care n-ai cum să o scoți din priză acum. Asta e mult mai puternică decât motorul cu abur. Mă refer la impactul în societate, că toți au spus, domnule, să-l scoatem, să-l oprim. Evident, este cu totul și cu totul altceva. Dar lupta aceasta, nu cu tehnologia, ci cu ceea ce poate să producă și mai ales cu metodele care sunt, sau pentru ce anume este. Am văzut în noiembrie. Exact. Sute de clipuri făcute cu AI de pe conturi individuale. Oameni pentru a prejudicia. Dar n-am cum să scot din priză așa ceva atâta timp cât aceeași inteligență artificială mărește viteza de analiză atunci când poate vreau să găsesc tratamentul pentru cancer, pentru cancerul de nu știu ce. Da? Și atunci această luptă nu cu tehnologia, ci cu efectele negative pe care cine le produce? Nu tehnologia le produce, ci noi le producem. Așa cum noi ne furăm preșul de sub picioare uneori în școală când mai copiem câte ceva, nu foaia e de vină sau pixul e de vină, ci cel care a copiat. Efectele negative ale tehnologiei sunt, de fapt, urmările dorințelor noastre. Noi ne facem rău, nu tehnologia ne face nouă rău. Și atunci trebuie să reglementăm foarte clar, la nivelul întregii Uniuni Europene, trebuie reglementat care sunt limitele de utilizare și ce este legal și ce este nelegal. Asta trebuie să facem, inclusiv în domeniul, și aici s-ar putea să crape tavanul, dar discuția există deja, reglementării algoritmililor. Pentru că algoritmii sunt cei care se pun între noi și ne dezbracă de toată intimitatea. Noi doar credem că dacă dau eu uncheck, nu, telefonul știe de mult, i-am dat și amprentă, i-am dat și retină, i-am dat tot, i-am dat conturi, i-am dat absolut totul. Deci algoritmul este cel care ne dezbracă de intimitate, ne dezbracă de gânduri și acest algoritm este cel care mă face și îmi pune în față elemente de discurs și elemente de discuție care să mă țină acolo și să îmi creeze un sentiment de poate o stare de nervozitate sau o stare de implicare, care este foarte ușor să transformi o stare de implicare în stare de nervozitate.
Deci toate aceste elemente trebuie aduse în folosul comun al nostru, al celor care suntem în Uniunea Europeană, pentru că nimeni nu-și propune să închidă platformele, nimeni nu-și propune să închidă inteligența artificială, ci ele să fie utilizate corect și nu în detrimentul societății. Pentru că avem actori străini care ne folosesc fix toleranța și deschiderea societății împotriva noastră. Nu numai. Acum, momentan, în cazul nostru. Da. Dar putem să discutăm despre orice alte intenții maligne. După luna mai, cred că putem să mai vorbim și de altceva decât de politică. Da. Putem să discutăm despre phishing, putem să discutăm putem să discutăm despre conturi furate și despre de ce costă, de ce operarea a 10 milioane de conturi utilizate cu boți, fie că sunt furate, fie că sunt falsificate, fie că sunt conturi reale, dar compromise, costă, operarea a 10 milioane costă 30 de milioane de euro. Asta apropo de cineva care cerea bani de campanie 50 de milioane. Eu pot să spun încă o dată că eu am fost targetat de pe un cont furat. Un cont hijacked al unei persoane. M-am uitat, are zeci de mii de follower, persoana asta chiar există, îmi scrie mie și pe aia mi-a trimis. Devin destul de sofisticate. Dar despre phishing, scamming și alte chestii, încă o dată, va trebui să vorbim pentru că ele nu s-au oprit. Sunt din ce în ce mai accelerate și dacă terminăm o dată cu campania electorală și cu toate lucrurile astea, poate mai vorbim și de restul. În regulă. A fost un pic intens. O oră jumate de conversație am avut. Doamne ajută. Mulțumesc pentru timp. Cu mare drag, oricând. Acum, www.cna.ro #CNA pe bune. CNA pe bune. Nu credeam că o să apuc să zic chestia asta, dar mie mi s-a părut folositor, nu? O discuție cu CNA-ul. Noi nu luăm pe nimeni. Este în Republica Moldova, noi tot primim... Da. CNA în Republica Moldova sunt chiar ăia care iau pe bune. Păi sunt DNA-ul lor. Noi primim pe Google Alert, se zice CNA a arestat pe nu știu cine. Da. Deci nu avem nici chipiu, nu arestăm pe nimeni, nu oprim opinia sub nicio formă și nu avem angajată pe Suzana Gâdea. Ok. Dacă asta e important, mai aveam niște întrebări, dar cred că las pentru următoarea. Totuși, adaug aici un post-scriptum. Cum facem cu conturile care se declară de parodie sau de satiră sau scriu tot felul de chestii, de acuze, de minciuni, nu știu ce și zice sub. Aceasta este satiră. Păi nu există așa ceva. Satira este o formă a operei lirice, a unei opere scrise în forma tradițională. Deci chiar dacă te declari cont de parodie sau de satiră, dacă ai spus o chestie și e ilegală, tot o pățești. Bine, aici, uite, hai să facem o comparație. Există un site, Times New Roman, care e foarte mișto. Da. Și unde poți să găsești și știi foarte clar că acel conținut este de satiră. Ei nici nu trebuie să spună. Deși au acolo undeva în... Unor e prea adevărat. Unor chiar... Mă rog, fac mișto de un adevăr. Da. Dar în momentul în care tu ai un conținut de acest tip și ți-l asumi, publicul este conștient că este o satiră. Da? Nici nu mai trebuie să vii să pui pe fiecare material. Da. În momentul în care tu ai un conținut care nu este de satiră, ci este un conținut de analiză și așa mai departe și vii așa brusc și pui o notă de subsol, asta este satiră, nu, senior. Nu înțelegi tu umorul meu. Hai, gata, am la final. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii, un subscribe dacă n-ați făcut-o deja și până data viitoare să vă fie numai bine. Dar dacă mai sunteți încă aici, vreau să le mulțumesc membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor. Noi nu luăm bani de la guvern, nu luăm bani de la Oculta Mondială, nici de la USAID, nici de la Soros. Noi luăm bani de la tine. Dacă vrei să devii membru nostru, apasă pe Join sau alătură-te sau cumpără de pe magazinul Gadget Boutique gb.ro. Ai produs acolo de desubt, ai linkuri cu sponsori în descriere. Cam atât însă pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine.